Bună și bine v-am găsit la un alt videoclip. Astăzi, împreună cu mine și cu mami, astă seară vom merge la un spectacol unde va cânta Cristina Giuvalescu, Cătălina Munteanu, Valentin Andrei și Felicia Costa, iar după va veni Inisebi și Jador, preferații mei, deoarece pentru ei voi merge. Și acum o să vă arăt ce mă îmbrac, ce îmi fac la față, cum fac părul și cadre de acolo. Și mi-am întins părul jumate, să vedeți. Deci așa arată părul meu și așa arată întins, cu placa care este placa nouă, care am cumpărat-o, dacă v-ați uitat la videoclipul haul ce mi-am cumpărat de la mall. Ați văzut că mi-am cumpărat placa aceasta și merge. Este de la Remington, cine știe. Dar la mie mi se întâmplă și la mami, dar placa aceasta ni-l electrizează așa, ni-l face mai înfoiat decât e, dar dacă îl dai puțin cu peria, îi trece. Și așa arată. Acum o să întind și partea aceasta și revin. M-am și machiat, înainte la masă m-am și machiat așa. M-am dat cu primer, cu concealer, mi-am făcut genele, mi-am făcut sprâncenele, pe gene mi-am dat cu primerul acela care vi l-am arătat atunci când am făcut Get Ready With Me. După am folosit mascara, fardul, blush-ul, acela lichid și am dat puțin cu pensula și cu cel solid. Așa, mi-am dat cu iluminator și puțin pe aici cu sclipici, puțin aici cu un creion și cam atâta. Iar acum vreau să-mi fac buzele. Tată, o să le șterg pentru că eu nu mă dau cu fond de ten și folosesc mai mult concealerul și o să șterg buzele pentru că am dat pe buze. Iar după voi folosi așa. Bun, mi-am șters buzele. Mi le-am șters de ajuns pentru că nu pot să fie tare și deja s-a șters. Bun, voi folosi acest creion de la Avon. Este pentru ochi, dar îl voi folosi la buze. Nu este culoarea potrivită, este culoarea aceasta și rujul acesta. Da. Deci, prima dată voi folosi creionul, iar după voi contura buzele, iar după voi da cu rujul. Sper să nu greșesc. Ok, nu-l dau atât de mult pentru că nu vreau să se rupă. Nu știu dacă fac bine ce fac. Da, nu știu dacă am făcut bine. Dar... Oscar mă mănâncă. Ok. Este bine? Eu nu văd dacă e bine. Iar este runt afară. Da, mi-am făcut bine, nu știu dacă e bine, e bine, așa, iar acum voi folosi rujul. Cred că ați văzut videoclipul în prezint rujurile, glosurile, etc. Este de la... Nu știu de unde este, pentru că l-am de mult timp și... Oriflame. Da, este de la Oriflame. Am citit aici ștersului. Așa, nu este o culoare închisă, dar nici deschisă. Bun, așa mi-a ieșit. Am dat puțin pe lângă. Gata. Am terminat și buzițele. Las că papa ăsta jos. Ok.
Așa arată la buze. Mi l-am făcut toată așa. Îmi place oricum. Părul mai am doar să-l pieptem de câteva ori, l-am legat așa în coadă, dar nu strâns. Nu o să fac nimic la el, o să mi las pe spate. Și, da. Bun, deci am venit și la soare, de bine, nu e atât de soare, pentru că este soare cu tine și de seară o să fie foarte frig și etc. Dar așa arată machiajul meu. Și buzele, deci ador buzele cum le-a făcut. Niciodată nu le-a făcut așa și sunt mândră de buzele mele. Da, acum mă voi îmbrăca și vă arăt cum îmbrac, deoarece o să mă îmbrac destul de gros. Că afară este frig, chiar dacă e soare, o să fie frig. Și spectacolul ține de la ora 6 până la ora 11. Și la ora 10 este foarte frig afară. Bine, de la 9, 7, 8. Da, înțelegeți voi. Părul să mi las pe spate. Și da. Bun, m-am îmbrăcat, ca să spun. Mi-am spart un coș pentru că mă deranja foarte tare, pentru că era mare și oricum, dacă nu era mare, era urât. Și da, e mare și urât și mare și așa mi se făcu. Nu l-am spart pe tot pentru că sunt 3 coșuri în același loc și umflate și urâte. Dar mi-am spart unul și așa arată. Aia e, n-am putut să-l acopăr mai mult de atât. Nici n-am băgat stratul în el pentru că mi-a coșit sânge și mă ustură și acum mă ustură. În fine, deci, să vă arăt outfit-ul meu. Bun, deci, am hanoracul acesta de la H&M, da, care l-am comandat și am făcut haul. Așa arată și la spate are lugă. Așa. Bun, iar după am blugii, care tot de la H&M dar nu sunt noi, dar sunt frumoși. Nu știu cum să vedea, dar sunt evazați. Așa, așa arăt. M-am îmbrăcat destul de gros ca să nu fie frig și să-mi fie mai bine. Da? Ok. Iar Adidasii o să-mi iau aceea înalți de la Nike. De la Puma, așa, uitați-mi cum se numesc. Scuzați-mă. Așa, de la Puma, Adidasii de la Puma mi spală mami. Mai tot în bluză am îmbrăcat și o bluză groasă, neagră. Și o să ia ghetele, pentru că e frig. Dar și eu am ghete, dar nu vreau să-mi iau ghete, vreau să-mi iau Adidasii. Da. Și o să-mi iau cu ciolape acesta tot de la Puma. Aici. Unde au, mă, insigna asta? Aici. Da. Și așa sunt îmbrăcată. Sper că vă place. Părul o să las așa pe spate. Și mie chiar îmi place cum sunt îmbrăcată. Sunt și gros, sunt și frumos. Foarte frumos, foarte frumoasă de când m-am născut. Și machiajul este foarte frumos. Și buzele. Buzele fac totul. Revenim din mașină. Sunt în mașină, o să revin de acolo. Am ajuns, este frig și îmi dau seama că la 8, mai încolo pe la 8, 9, 10, o să fie și mai frig. Deja bate vântul, se vede. O să vă arăt acum cum este pe aici, este foarte frumos, îmi place, bellissimo. Acum comandăm mici și ce mai avem de luat. Pe ce? Deja tot fumul vine păr, dar bye-bye. Așa le-am adus pe masă după mâncăm și după revenim cu mai multe chestii. Bun, am terminat de mâncat, o să vă arăt cum arată pe aici și după ne punem lângă scenă, deoarece eu trebuie să prind loc lângă scenă. Nu contează. Bun, aici sunt eu și aici este mami, așa arată. Am ajuns, așa arată, am ajuns aici până parte în săr tot, fără cum este. Sunt o grămadă de tiribombe, adică nu o grămadă, e ciocanul, da, așa arată și acolo jucării este cât mai în spate și acolo este scena. O să mă duc să prind loc lângă scenă și păi este deja acolo, o să mă duc să prind loc lângă scenă și vă arăt secvențe de la scenă. A început așa
era doamna de cântat, iar acum este un domn. Nume poate nu ți-am spus, că dragoste am dus. Am dus dragoste curată. Acum a intrat fata prezentatoare, așa arată, are 7 ani și o cheamă Raisa. Iar acum a terminat și acum cântă Felicia de pentru TikTok, deci urmează să apăreți și voi. Privește-mă, pune-mă la pământ, lasă-mă să te simt primăvera. N-am fost vreodată sfânt la mine pe pământ, dar tu de unde vii mă poți schimba. Cum mă? Către mama, altă firma, prinde brama, unde mergeai, doar pe strada, tu îmi scapă. Stinge-mă eu, fost cu apă, ce bine stai, tu fără mă, frântele deschide trapa. Bine băieți, acolo, bine, bine. Dragul tău îmi spune, nu vrei niciodată lume. Zâmbetul pot să văd nume cu ochii pe bani. Nu pot să mă las de tine. Ia vin și acolo, ia vin și acolo. Ia vreau aici, mâinile sus, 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 sus. Mâinile sus, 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 sus. Aici în dreapta, mâinile sus până în spate. În stânga aici, mâinile sus, sus, sus. Și luați-vă după mine, sus, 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 sus. Hai, mâinile sus. Când sunt cu ea, ne vom mostra. Toată mea, contigo, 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 Robina, Robina, se siente sus, sus, jos ca un Lamborghini, ne iau la mine să te zic vecin. Toate vor te simt altfel și se lasă jos ca un Lamborghini. Bine, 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 bine. Toate vor să le sun, să le iau. Toate vor să le sun, să le iau. Toate vor linii și o seară cu inii să întâlnească vecinii. Caliente, mișcări indecente, fără sentimente sau resentimente. Niente, mi se face sete. What's this happening? Nu știu care. Pentru tine aș trăi, pentru tine aș muri, pentru tine aș lăți, pentru tine aș găti, pentru tine aș găti. Încă o dată, încă o dată, încă o dată. Hai, hai, hai. Eu mă lăt, tu fata bună și tu ne-a potrivit. Eu mă lăt, tu frumos să ne moară și copii. Se vrea că o mergem pe până până mii. Îți spune plac pe mână, mi-i ca
pentru tine pentru tine aș face orice. Dacă te îndrăgosti, pentru tine aș fi doar simit. Și m-a întrebat foarte mult ce-am de mă comport așa. I-am zis că mă îndrăgostesc, m-am dat până la doi. Femeia mea, ce că mi-am nevasta mea cum am de mea. Nici nu-mi pasă cine ești, eu vreau o să fiu. Ce-ai făcut fatul din mine, nu vezi că nebunesc. Să mă fac să o iau la ea, să nu mă dacă puțin. Să ne îmbrăcăm la fel, să mergem la lăutari. Azi dedicație-ne cu România, promit că am avut și roșcate. Și ce copii, unde vrea acolo merge de orice la Abu Dhabi. Deci spune că primul nostru gata, nu mă voi fi. Pentru tine aș trăi, pentru tine aș muri. Pentru tine aș vieți, pentru tine aș găti. Pentru tine aș face orice, dacă te-ai îndrăgostit. Pentru tine aș fi dat și bine aș mai fi și știu că ai suferit, mi-am dat seama, ești rănit. Știu că ai iubit, ai fost rău îndrăgostit. Vreau că după câteva piese vreau să vin și aici jos. Că vreau să cânt cu voi, dar SMS, hai de coboară. Îmi place mult de tine, ești
Venit a doua zi, pentru că seara am venit, m-am culcat direct și după m-am trezit dimineața, am fost la școală și acum am venit la școală și sper că v-a plăcut acest videoclip și experiența mea. Dați un like, subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!